Bună ziua! Bine ați venit la etalarea lunii noiembrie 2023. Etalarea se adresează celor care au soare, lună, ascendent, nodul nord în rac. Să vedem ce energii se deschid la raci în această perioadă. Și la bază avem 10 de bâte și regina de cupe, în subconștient cavalerul de spade, în trecut justiția, în conștient 8 de spade, în viitor 7 de spade. Ce credeți voi? 5 de cupe. Ce cred ceilalți? 10 de spade, temeri și speranță și surpriza. Racii în această perioadă înțeleg că ceva se termină în viața lor, vin dintr-o energie a justiției în care au primit ceea ce, sau poate li s-a făcut dreptate, poate au avut un proces, poate au solicitat dreptate și au fost destul de decepționați de ceea ce au primit, au fost nemulțumiți, iar acum toate lucrurile care se întâmplă în viața lor ajung la un final, iar ei resimt foarte greu această perioadă. Sunt și foarte sensibili, chiar dacă lucrurile ajung la final, ei încă sunt apăsați rămân apăsați din punct de vedere emoțional. Lucrurile pentru ei sunt în continuare grele, chiar dacă ele se termină, deoarece din planul materialității, ele rămân în planul emoțional. În subconștient sunt se consideră nedreptățiți, ar vrea să fie foarte vocali, dar se manifestă în plan conștient printr-o blocare. Mai mult stau și cugetă, nu se manifestă în exterior. Deși ar vrea să răbufnească din interior, sunt prea emoționali și prea obosiți, blocați cumva în propriile lor gânduri, în propriile lor principii, iar în viitorul apropiat reușesc sau încearcă să-și facă drum către, sau să-și deschidă o cale spre o gândire mai echilibrată, mai eliberatoare. Ce consideră ei despre toate aceste lucruri? Că totul este pierdut, că sunt triști, dar că lucrurile trebuie să aibă o schimbare, dar nu au forța necesară, deși știu că dacă ar acționa, sunt și lucruri bune în viața lor și există și șansa de a depăși această situație grea, dureroasă, la care privesc. Dar sunt atât de afectați emoțional încât nu pot să-și manifeste
latura mentală sau spirituală, voința lor aproape este blocată. Ce cred ceilalți? Ceilalți îi văd căzuți, loviți, fără posibilitatea de a reacționa. Teme și speranțe. Sperați să aveți oportunități, sperați să nu pierdeți, sperați să câștigați, sperați să nu pierdeți ceea ce ați visat. Și care este surpriza? Surpriza este roata norocului. Și să vedem clarificări un pic. Să punem pe acest 7 de spade și avem regele de cupe și 5 de spade. Sunteți foarte implicați din punct de vedere emoțional și orice dispută ați avea în jur, oricât de mult ați învinui în stânga și în dreapta, nu puteți să ieșiți din această stare emoțională. Poate n-ar trebui să ieșiți din această stare emoțională. Poate ar trebui să vă acceptați și starea emoțională și să găsiți acolo resursele de a ieși. Poate n-ar trebui atât de mult să gândiți. Poate ar trebui să încercați să acționați, dar voi în această perioadă nu acționați, doar gândiți și suferiți. Regele și sunteți împreună cu partenerul vostru sau cu un colaborator. Regele și regina de cupe, regele de cupe, poate să acționeze în mai multe direcții, să fie multitasking, să se ducă, să-și consume energia în a produce, în a realiza diverse lucruri. Nu vă pierdeți în certuri, dispute, fără nimic care vă blochează și nu vă duce nicăieri. Nu vă duc nicăieri aceste dispute. Să vedem pe 6 de spade. Avem 2 de cupe, soarele și soarele. Cred că veți face lucrul ăsta. Veți încerca să vă faceți planuri și să aveți o gândire împreună cu partenerul vostru sau împreună cu alți colaboratori și asta vă va da energie. Deci nu mergeți în dispute cu alții, ori stați împreună cu partenerul vostru și faceți planuri, gândiți, mergeți către o nouă direcție, găsiți-vă alte principii care să vă ducă către a găsi motorul de a acționa sau colaboratori cu care să rezonați. În loc să vă duceți către colaboratori cu care să fiți în dispute, duceți-vă către colaboratori cu care rezonați și care să vă ofere ceea ce aveți voi nevoie, așa cum și voi oferiți poate lor ceea ce au ei nevoie. Acest lucru vă va descălci, vă va aduce în energia pozitivă, în energia de a acționa, de a vă simți descătușați și de a vedea lucrurile într-o perspectivă luminoasă și în care să vedeți și alte perspective decât cele negre.
sumbre și blocante. Și pe acest 5 de cupe avem spânzuratul. Sunteți îndemnați să analizați ce aveți de analizat. Dar poate este timpul ca după ce analizați toate lucrurile astea triste, necăjitoare, dureroase din viața voastră, să vă eliberați de energia de a mai fi un veșnic sacrificat. Să vă eliberați din energia de a vă autoflagela. Priviți lucrurile din alte perspective și nu vă mai duceți către lucruri care să vă facă să fiți veșnic într-o viziune negativă, că trebuie să mă sacrific pentru ceilalți, că trebuie să, nu știu, încetați să mai stați fără blocați. Și să vedem acum pe această roata a norocului. Cred că sunteți grăbiți și voi să vedeți ce este acolo. Să vedem ce se deschide acolo. 6 de pentagrame. Veți avea câștig de cauză. Vă veți găsi echilibru financiar. Veți reuși destul de greu să vă găsiți acest echilibru financiar. Trebuie să faceți aceste concesii, să vă schimbați modul de gândire. Trebuie să vă schimbați perspectiva. Chiar și spânzuratul o spune, dincolo de toate aceste lucruri masochiste, de fapt, el încearcă să vadă din altă perspectivă lucrurile. Priviți altfel, priviți invers lucrurile, să vedem și sfat din oracolul simbolismului transparent, simbolismului universal al umanității. Ce se deschide pentru raci? Și avem scările, identitatea și rădăcinile. Trebuie să evoluați. De fapt, a urca sau a nu urca sau depinde de voi. Trebuie să depuneți un pic de efort pentru a putea să ieșiți din această energie care se numește identificarea. Probabil ca să reușiți să ieșiți dintr-o situație, ați început să gândiți ca altă persoană. Să luați de la o altă persoană pe care ați considerat-o mai bună, mai importantă, mai de succes, sau ați găsit la ea acele calități pe care voi nu le-ați avut și ați început să le copiați. Dar dacă nu vă reveniți și nu, poate trebuie să aduceți acele calități sau acel mod de a fi a unei persoane cu care vă identificați, să le aduceți în conștient, să le integrați în voi și să vă manifestați voi
ca o persoană de sine stătătoare, nu ca o copie a unei alte persoane. Voi vă gândiți că doar așa puteți să evoluați din punct de vedere profesional, așa puteți să evoluați, că doar așa puteți evolua sau accede pe scara ierarhică, dar de fapt ajutorul vine din această carte care se numește Rădăcini și vine peste toate acestea. Ca să reușiți, trebuie să vă găsiți centrul de greutate, să vă identificați cu cine sunteți voi și care sunt calitățile pe care le aveți de fapt. Să vedeți în structura voastră interioară, genetică, a strămoșilor, ce v-au transmis ei, ce informații ați acumulat de-a lungul timpului, ce informații au acumulat ei și v-au transmis vouă, să vă reașezați bazele voastre, să vă regândiți, să stați cu capul în jos și cu picioarele în sus și să regândiți modul de a privi lucrurile, să vă schimbați optica, dar căutând esența adevărată a lucrurilor, nu cea falsă pe care vreți să o creați artificial, că așa face cineva și voi să-l copiați. Fiți voi autentici, voi cei care sunteți, de fapt, găsiți acolo aturile voastre și asta împreună cu colaboratori, împreună poate cu partenerul de viață și se va întoarce roata norocului, vă veți găsi echilibrul. Atât din punct de vedere spiritual, cât și din punct de vedere material. Vă urez mult succes și mult noroc, dragi raci, să ne revedem cu bine!